Și azi am revenit cu un nou videoclip. Astăzi o să jucăm Flip Race. Să vedem cum e, pentru că acum mi l-am descărcat, l-am văzut pe YouTube, pe toate rețelele. Și am văzut reclame. Am văzut că toți un vlog cu un videoclip cu, cum să zic eu, cu jocuri, cu anumite jocuri. Și acum o să jucăm Flip Race, adică este vorba despre o barcă. Nu, n-am cristale. Ok, hai să începem runda. Am pierdut din prima. Da, spuneți voi că e o bucurie pentru mine că pierd, dar nu e, pentru că experimentez. Da. Facem așa. Vede capul meu. În fine. Hai, mai jucăm mai jucăm motoră. Nu te cred. M-am lovit în barajul ăla. Reclame peste tot. Deci nu suport reclamele. Hai să începem. Băgăm viteză. Ok. Haide. Ui! Da, mă lovesc în barajele astea. Ok, facem așa. Ok. Hai că mă descurc. Bine. E că mă descurc. Cât de cât bine. Acum că am învățat și eu, pentru că acum mi l-am descărcat. Deci a rămas de aproape, dar mama, cât a durat! Nu vin cu reclame peste tot, nene! Peste tot. Fine. Și începem o nouă rundă. Ok. Nu știu pentru ce a folosit aia, dar în fine. Mamă, ce distractiv e. Mai ziceam eu că e distractiv, dar nu e. Da. Reclame. Ok, i-am dat puțin skip. Adică am filmat pentru că am stat o oră. În fine, nu o oră, dar am stat mult până s-a terminat reclama. Ui! De temă. Dacă n-ați văzut ultimul clip care l-am postat, nu știu când, dar azi l-am postat. Pe care l-am filmat săptămâna trecută. Da. Nu știu dacă ați văzut, dar uitați-vă. Și dați un like, un subscribe și da. Hai să revenim. Aici. Reclame. Nu-mi plac reclamele deloc. Deloc nu-mi plac. În viața mea n-am văzut așa reclame. Cum văd acum. Eu să mă duc pe asta. Pentru că, da. De ce nu? Da. Ok. Dă-te! Ui. Hehe. Dă-te, mă! Așa mai zic. Ui. Da, mai aveam... Mai vedeți cât am avut. Da. Am avut. Da. Am avut, îți dai seama, nu? Da. Încerc și să postez mai...
des, dar nu pot pentru că am și niște probleme care trebuie să le rezolv. Și da, nu înțeleg să prostez. Da. Deci vedeți cât e ceasul, da? Și când filmez asta. În fine. Ei. Am învățat și eu ce să fac pe aici. În fine, am văzut și prin jocuri care le jucau youtuberii. De altfel sunt și eu youtuberiță. Pentru că mă scuzați, sunt răcită. Da. Da. Într-un fel sunt și eu youtuberiță. Ei. Într-un fel, nu zic că sunt. Da. Hai să mai stăm la povești și să începem din runda. Da. Ok. Ui! Da, îți dai seama. Așa, acum o să, de azi încolo o să încep să postez cât mai mult dacă pot. Și, da, o să încep să postez și jocuri care, acum, cum joc acum, da, încerc să nu mai pierd, adică să cad dintr-o anumită greșeală. Ați văzut cum s-a întâmplat acum. Da. Ok. Da, cum s-a întâmplat acum, îți dai seama. Ok, dăm așa. Ia mă și degetul ăla care făcea așa. Făcea așa. Da. Uitați, dă așa în continuu. Uitați-vă la degetul ăla. Dă așa în continuu. În fine. Da, o să încerc și eu acum, pentru că suntem pe sfârșit. O să încerc să mai fac, adică să-l termin. Nu. E că a fost bine, credeam că am căzut. Ui! O să încerc să o las mai moale. Adică să nu mai dau atât. Ia uitați-vă. Da, acum. Asta înseamnă la mine moale. Ok, o să mă lovesc. Nu știu de ce mă lovesc, dar în fine, sunt răcită, cum am spus. Uitați-vă, mai am puțin și cred că acum am să cad. Nu știu. Da. Am încercat și eu. Bine. Așa. Și da, cam atât a fost. Nu uitați să-mi dați un like, un subscribe și nu uitați să dați mai departe ca să vadă și prietenii voștri. Și cu voi a fost Andreea. Pa, pa!